300 de giurgiuveni au asistat vineri seara la încă un spectacol umanitar organizat de Ilie Clement. Cumpărând un bilet, aceștia au contribuit totodată la îndeplinirea scopului umanitar pe care l-a avut evenimentul. Artiștii care au urcat pe scena Ateneului Nicolae Bălănescu cu titlul de gratuitate au reușit să ofere celor prezenți un spectacol folcloric de excepție. Spectacolul organizat zilele trecute și-a atins scopul pentru care noi l-am organizat, în sensul că prin vânzarea biletelor a fost adunată suma de aproximativ 10.000 de lei, bani care în zilele următoare se vor îndrepta spre această grădiniță de copii din cartierul Zmârda, prin cele ce noi ne-am propus. Când spun aceasta, mă gândesc la un frigider, 3 aparate de aer condiționat, pentru că este o construcție veche, iar vara este insuportabil, și 3 televizoare, pentru ca la fiecare clasă, doamnele educatoare să poată să-și desfășoare activitățile educative. Din banii strânși în urma vânzării biletelor, grădinița din cartierul Zmârda va fi dotată cu aparatură electrocasnică necesară activității zilnice. Pe lângă suma de bani care a fost strânsă în urma vânzării biletelor, s-au adăugat și alți bani donați în nume propriu de mai multe personalități ale municipiului Giurgiu. Am primit în culise sume de bani oferite în nume propriu de deputatul Nicolae Florian și a familiei sale, domnul Vladu Alexandru, viceprimar, și respectiv domnul Răzvan Cuc, directorul general al Zonei Libere, care au făcut-o cu tot sufletul, fără a urmări un scop anume. Seara de 17 ianuarie a fost una specială nu numai pentru cei care au asistat la spectacol, ci și pentru organizatorul acestuia. Ilie Clement a dorit ca ziua în care împlinește 60 de ani să o petreacă în mijlocul giurgiuvenilor și alături de ceea ce îi este drag, folclorul. Am ales anume această dată, ținând cont de faptul că tot vineri pe 17 eu am împlinit 60 de ani de viață și am vrut ca această aniversare să fie altfel, pentru că cele 59 petrecute până anul acesta au avut, dacă vreți, un format deja știut, cu invitații anume. De data aceasta am vrut să o sărbătoresc și cu giurgiuvenii și cu prietenii mei artiștii. Scopul caritabil pe care l-a avut evenimentul Copiii Bucuria Vieții este încă un spectacol înregistrat în palmaresul organizatorului. Suma de bani strânsă din vânzarea biletelor s-a ridicat la aproximativ 10.000 de lei.